Bună ziua tuturor, eu sunt Meme și ca de obicei vă voi fi astăzi călăuză în citirea energiei în curs. Vă rog să țineți cont de faptul că citirea este una generală, există șansa să nu rezoneze cu toată lumea. Luați doar ceea ce vă servește și ce nu dați deoparte. Haideți să vedem despre ce este vorba. Bun, carte albă, carte colorată. Cartea colorată este numărul 1, cartea albă numărul 2. Încep cu numărul 1 și avem 3 de monedă, 8 de spadă, 6 de cupă, cavalerul de bâtă, 2 de bâtă. Iubire, iubire necondiționată, iubire de sine, împlinire, întregire, pasiune, afecțiune și atracție și priorități. Să înțelegeți importanța desăvârșită a manifestării iubirii în toate situațiile. Păi am citit aici cam toate situațiile, cam tot ce înseamnă așa, să spunem, iubirea, și cartea aceasta vorbește despre prioritizare, da? Să vedem care este prioritatea pe care o vedem aici. Afecțiunea, atracția, pasiunea, iubirea necondiționată. Haideți să vedem. Aici vă văd pe voi necăjiți, că nu puteți discuta, nu puteți fi față în față cu persoana la care voi vă gândiți în acest moment. A fost nevoie ca voi să faceți un sacrificiu, să sacrificați această iubire intensă, această iubire profundă pe care o iubiți, din cauza că ei sunt indeciși și au tot venit și ieșit așa în viața voastră, v-au tot amețit când cum, ba că hai să lucrăm, hai să facem treaba să meargă, ba dispăreau și nu știați nimic de ei. Nu vă este clar cum sunteți poziționați acum, care este statusul vostru în această relație, pentru că nici persoana despre care vorbim aici nu a fost 100% sinceră cu voi. Vă este teamă că a existat o dinamică de trio amoros aici. Da, sunt toate șansele ca această dinamică de trio amoros să fi existat, iar această chestiune pe voi v-a făcut să vă retrageți, v-a făcut să vă retrageți în voi, ați simțit că nu mai puteți înainta și că nu mai puteți comunica. Și acum cartea aceasta vine și vă vorbește despre priorități. Ce faceți? Rămâneți prinși într-o pasiune din aceasta în care cartea asta aici, deși este 3 de monedă, îmi vorbește despre un om poate ușor narcisist, poate ușor cu gândul în altă parte față de voi, sau rămâneți prinși în a-L slăvi și a-L adora de la distanță. Păi haideți să clarificăm puțin, pentru că este un pic complicat, aș putea să spun. Omul acesta nu este hotărât, da? Nu este hotărât dacă vrea să-și trăiască viața, dacă vrea să-și trăiască viața separat de voi cu altcineva, sau, adică nici nu vă vrea în totalitate, dar nici nu vă lasă să plecați. Pentru 3 de monedă avem 6 de bâtă. Este, așa cum am spus, un om care se ocupă de sine acum, care se ocupă de binele propriu, care se ocupă de opțiunile pe care le are. Este un om care are opțiuni.
Optul de bâtă aici, nu, de spadă este, de spadă, optul de spadă, anxietatea, sacrificiul acesta pe care voi l-ați făcut, trebuie să înceteze. Trebuie să ieșiți din sfera de sacrificiu, pentru că dacă voi vă sacrificați, nu înseamnă și că veți obține neapărat de la această persoană ceea ce vă doriți. Din contră, vă faceți mai mult rău decât bine. Avem pajul de bâtă. Da, relația pe care ați avut-o cu această persoană a fost într-adevăr una așa mai pasională, dar una care nu a avut element de monedă aici, element de concret, element de pământ. Adică ați cam fost la mâna lor în toate cele și a cam dat tonul în relație de fiecare dată. Și pentru șasele de cupă aici, dacă vreți să existe neapărat iubire între voi, avem cartea Magicianul. Magicianul înseamnă că trebuie să vă transformați din starea asta, din frecvența asta a sacrificiului și a fricii și a anxietății în cineva absolut magnetic, absolut irezistibil, care are încredere în el, care știe cât poate, ce valorează și care se iubește pe sine, pentru că altfel nu reușiți să intrați pe frecvența aceasta a iubirii. Iată, și regina de bâtă. Atunci când voi veți fi împliniți și așezați și liniștiți, poate văd aici și un berbec, atunci veți deveni mai magnetici. Știți când veți deveni voi foarte atrăgători pentru ei, când nu îi veți mai băga în seamă. Și mai am aici 3 cărți mi-au ieșit. Marea preoteasă, Cinciul de spadă și nebunul. Iată, Cinciul de spadă înseamnă atunci când nu veți mai compromite, când nu veți mai da voi gratis iubirea voastră așa pe tavă. În loc să le dați lor și ei să-și hrănească orgoliul, mai bine dați-vă, prioritizați un pic acolo, știți, robinetul de iubire. Închideți la ei și lăsați-l să curgă către voi cu magicianul aici. Către voi. Către binele vostru, către ce e mai bine pentru voi. Pentru că așa veți deveni magnetici și cu Marea Preoteasă aici, așa le veți transmite cumva energetic că voi sunteți gata de un nou început și că vă puteți descurca și fără ei și ce să vedeți, cineva care nu are ceva își dorește, dar cineva care are deja, de ce și-ar mai dori același lucru? Avem un berbec aici. Uite-l și aici. Avem ceva ce spune să credeți în iubire, să credeți că există un nou început, că puteți să-l aveți. Avem un căluț, da? Adică acțiunea poate să înceapă, o zână, fermecător, așa magic, cumva fără să vă așteptați, atunci când, iată, intervine elementul de monedă, când voi deveniți foarte stabili, când voi deveniți dama de monedă. Ce semne avem aici pe masă? Păi avem peștii, avem berbecul, avem vărsătorul, avem gemenii, scorpionul, racul, gemenii din nou și fecioara și săgetătorul. Și hai încă o carte așa de care ar fi sfatul. Să vă bucurați de iubire, da? De iubire, dar să o duceți către voi pentru a deveni magnetici și să vă retrageți din conexiunea aia care oricum a fost un dute vino așa, pentru că atunci vă vor simți lipsa, da? Prioritizați iubirea către voi acum. Vă mulțumesc tare mult! Până pe data viitoare să fiți bine! Trec la următorul grup.
Bun, grupul numărul 2 sau cei care au ales cartea albă. Trec la următorul grup, cei care au ales cartea albă. Asul de bâtă, 2 de monedă, roata, asul de cupă, luna, momentul prezent. Trăiți în momentul prezent și de aici sunteți capabili să aduceți către voi și să atrageți către voi iubirea, având în vedere situația în care vă aflați. Și îmi place de tine. Există cineva care vă place, romanța, da? Se naște o idilă aici, flirt și vă puteți întâlni. Foarte frumos, aveți aici 2 ași și 3 cărți care înseamnă toate la un loc, sfârșitul unei indecizii. Cineva, dragilor, se hotărăște să vină către voi în sfârșit. Cineva care a oscilat foarte mult, care a luat problema așa și a întors-o pe toate părțile, dar mențiunea aici este că acel cineva sau persoana voastră de interes, în timp ce nu era cu voi, era cu o altă persoană. Și fie au încheiat relația aceea, fie pur și simplu și-au dat seama că fără voi nu pot trăi. Dacă nu erau fizic cu persoana aceasta, cumva tângeau după relația aceea din trecut, cu precădere cel care avea energia masculină mai predominantă, indiferent că era bărbat sau femeie. Deci persoana voastră iubită, pe lângă faptul că vă plăcea pe voi, mai era prinsă și într-un gând, ceva traume, amintiri la relația din trecut. Dar se aliniază de data aceasta planetele, indecizia i-a sfârșit, există 2 ași aici pe masă, asul de bâtă și asul de cupă, care înseamnă pasiune și iubire pură, iubire la cel mai înalt nivel deopotrivă. A fost un moment în care și-au dat așa seama dintr-o dată pe nepusă masă că vă iubesc. Ați fost așa cumva foarte apetisanți și mai mult decât atât, din relația asta se poate naște ceva frumos și foarte frumos. Pentru ca acest lucru să se întâmple, ambii parteneri, da, trebuie să elimine acest conflict și amintirile sau relațiile sau experiențele de viață anterioare amoroase. Vedem niște clarificări aici. Pentru asul de cupă vine ca și clarificare 3-ul de cupă, care înseamnă bucurie, da, abundență, spune aici. Abundă relația asta în pasiune, abundă în bucurie, abundă în scântei și în romantism. Pentru 2-ul de monedă aici, iată, 8-ul de spadă, exact cum am spus, persoana la care voi vă gândiți era prinsă în trecut, era poate într-o ușoară depresie sau dacă nu avea pe cineva, avea niște necazuri, avea niște stări din astea anxioase pe care nu le putea depăși și pur și simplu nu era gata de o relație cu voi. Avem pajul de spadă aici. Situația s-a încheiat totuși de curând, deci anxietatea asta pe care ei au experimentat-o este totuși ceva recent. De aceea, îndrumarea mea este să fiți așa cu băgare de seamă și să o luați încet, pentru că s-ar putea pe alocuri să călcați pe pământ minat. Asul de cupă vine aici cu 9 de monedă, cu împlinire. Cu împlinire, cu bucuria de a fi cine sunteți, cu liniște. Ce mai avem aici? Păi avem diavolul, iată.
persoana la care voi vă gândiți a avut de-a face anterior sau poate voi ați avut de-a face anterior cu o stare de atașament, cu o stare de codependență, cu o energie care nu vă avantaja nici pe voi și nici pe ei. Mai există posibilitatea ca, ok, un scenariu, voi doi să fi fost împreună anterior, să vă fi despărțit și abia după ce fiecare dintre voi ați eliberat energia asta mai joasă, acum să fie pentru voi, începând din momentul prezent, o ocazie bună să reluați, pentru că reluarea aceasta, dacă este o împăcare aici, va fi la un alt nivel, va fi la un nivel profund. Deși pentru mine cărțile cum arată nu sunt împăcare, ci este cineva nou. Ia uite o carte pierdută din alt set, integritate. Demonstrează adevărul și onestitatea din suflet, pentru că așa se manifestă iubirea cu care poți... Nu, iubirea prin fiecare acțiune a ta. Deci nu diavolul, da? Și voi și ei trebuiau să... Era necesar să vă lămuriți unul despre celălalt, cum sunteți, ce faceți, ca să puteți avansa într-o direcție împreună. Am luat două cărți. Compasiune pentru toți și să spuneți adevărul. Iată că aici adevărul este un motiv foarte important. Dacă vorbim despre o împăcare, atunci trebuiau să se convingă că spuneți adevărul sau voi să vă convingeți că spuneți adevărul. Dacă vorbim despre cineva nou în viața voastră pe care voi îl voiați și a venit așa foarte greu către voi și a făcut foarte greu pași către voi, este pentru că înainte au fost trădați și pentru că acum trebuiau să-și recapete încrederea nu neapărat în voi, ci în potențialul unei iubiri, în potențialul unei relații. Să creadă că se mai poate iubi și că cineva mai poate să fie sincer în ziua de azi. Uite, asta este lumea, adică este momentul oportun să începeți ceva, din nou mesaje de iubire, vor veni mesajele de iubire, uite, îi scrie iubire, love, nu știu unde să o pun ca să vedeți cum să se vadă bine, așa, pentru că este aliniat și este o iubire din aceea, din suflet, trebuia să închidă înainte ceva ce a provocat răni foarte mari și aici avem niște piciorușe de bebeluși și aici avem cumva un semn că există ceva piciorușe de bebeluși. Mai există șansa ca persoana aceasta la care voi vă gândiți să fie avut ceva provocări cu copiii sau să fie avut ceva pierdere aici în sfera asta emoțională. Însă deznodământul pentru voi, dragilor, este unul favorabil. Vă mulțumesc mult, să fiți bine și până pe data viitoare vă îmbrățișez. Pa, pa!